Frumoșii mei vărsători, bine ați venit, dragilor, la etalarea generală pentru luna iunie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Așa cum v-am anunțat în ultimul material, am hotărât să fac schimbări și schimbarea pe care o voi face va fi crucea celtică. Vom reveni cu acest gen de etalare pentru că dă foarte multe informații. Am renunțat la secțiunea sănătate. Nu voi mai spune nimic despre sănătate decât dacă mi-atrage atenția ceva. Am hotărât că nu este etic din partea mea să vorbesc despre sănătate. Nu vreau să sperii pe nimeni niciodată, așadar îmi pare rău. Însă am păstrat două cărți pe care le vom scoate în această etalare în plus pentru secțiunea provocare și surpriză. Bun. Nu mai avem ce să mai povestim, trecem la treabă. Tăiem cărțile, le așezăm și le luăm rând pe rând să vedem ce vrea să ne spună pentru voi, dragi mei, tarotul în luna iunie. Energia ta, 4 de spade, o energie destul de extenuată, să spunem așa, poate că nu ai energie, însă pentru alții dintre voi poate că vorbim despre meditație. Ai nevoie ca în luna iunie să meditezi asupra unei situații care te consumă, probabil, și nu ar strica să te așezi un pic cu tine, să stai de vorbă. Hai să vedem. Situația. Regina de monede. Regina de monede, după cum știm, are fațeta mamei răniților. Este cea care îngrijește pe toată lumea, este cea care face de mamă, da, într-un fel sau altul. Avem temperanța. E prima oară când văd temperanța în tot horoscopul din această lună, da? Voi sunteți cei care ați primit mesaje de la temperanța. Hai să vedem. Mai vreau o carte care nu vrea să iasă. Ok. Și avem regina de băte. Aici avem, hai să spunem că dacă pornesc de la început și văd că ceva te consumă, poate că ceea ce te consumă este o anume nu știu dacă e neapărat problemă, da, pe care tu o ai de rezolvat în legătură cu o altă persoană din viața ta. Poate vorbim despre fratele tău, sora ta, o mamă, da, deci aici e nevoie de conexiune ca ambele persoane să pună, da, să contribuie, pentru că steaua este o carte de steaua, nu știu de ce în steaua. Temperanța este o carte de contribuție. Ambele persoane trebuie să contribuie pentru vindecarea problemelor care au existat, în cazul în care au existat probleme între cele două persoane, da. Poate fi împăcare. Ambele persoane să fie împăciuitoare, da? Una pare un pic mai înfiptă, așa, mai egoistă, și cealaltă mai maleabilă, mai caldă, mai generoasă, aș spune. Nu pot să spun ce s-a întâmplat între voi. Ideea este că e vorba de împăcați-vă odată, lăsați prostiile. Aici dacă vorbim despre vărsători, pentru că e zodia vărsătorului, nu vă mai bateți capul cu nimicuri, îmi vine să spun, meditați asupra situației care o ai de rezolvat în legătură cu această persoană și participă și tu, da? Interesant. În mintea ta, cavaler de bâte. Cavalerul de bâte înseamnă acțiune. Poate tu ai o intenție să, nu știu, să contactezi această persoană sau regina de spade și eremitul. Ok, dacă tu ai de gând să treci la acțiune, să preiei tu frâiele cumva și să zici, ok, mă duc eu către această persoană, aș spune, sau mă rog, te-aș ruga să nu te duci așa supărat, pentru că te văd cu critica la tine, da? Te văd cumva cu, nu neapărat acuze sau scoatere de ochi, poate fi, că aici vorbim despre regina de spade, care este foarte, în momentul în care este rănită, nu, ca și cum nu mai iartă, între ghilimele, sau are nevoie să spună anumite lucruri care să te pună la locul ei, la locul tău. Și atunci putem să vorbim de intenția ta de acțiune către a rezolva această problemă cu persoana asta, însă
te văd cu spada în sus, în defensivă, te văd cumva o singură viziune, da, ai de cum ar trebui rezolvate divergențele dintre voi. Avem foc, aer aici, e foarte mult foc și aer, adică acțiunile tale pot fi impulsive și vorbele tale pot fi critice și hai să le numim apăsătoare, ca să nu zicem dureroase. Poate că ar trebui să mai meditezi un pic. Din nou avem imaginea meditației. Poate că ar trebui să-ți iei un timp, o zi, două, să mai meditezi asupra acțiunilor pe care tu vrei să le faci către această persoană. Mai stai puțin și mai gândește-te. Pentru că din punct de vedere mental, tu ești foarte pe repede înainte. Mă duc, îi spun, îi zic, nu știu, habar n-am, să rezolvăm odată. Și Remitul zice, nu, stai așa, mai stai puțin și mai meditează. Pentru că aici ideea este ca în această lună să rezolvați problemele sau divergențele și să vă împăcați. Da? În subconștient, 7 de spade. E ca și cum tu știi, în străfundul tău tu știi că te autosabotezi. Știi că te minți, știi că mintea ta te manipulează. Pot fi niște dedesubturi aici care pe tine nu te lasă să meditezi, bine să spun. Hai să vedem la ce se referă. 8 de cupe. Și din nou 7 de spade. Wow! Acum eu nu știu dacă aici e vorba despre o persoană manipulatoare cu care tu ai de-a face. Nu pare. Aici avem imaginea egoistului, da. Poate e o persoană impulsivă și egoistă. Însă în tine s-a implementat ideea falsității și a minciunii. Și tu probabil crezi cu tărie că mai bine cât mai departe de această persoană. Poate că nu este rău. De-aia spun că aici energiile sunt de meditează bine, profund, în ceea ce privește această situație. Dacă să-i mai dai o șansă sau nu acestei persoane. Poate fi o persoană care nu merită să-i mai dai o șansă. Poate fi diferit pentru fiecare dintre voi, da? Încercați să discerneți, pentru că aici de-aia avem zona mentală în care nu trebuie să iei decizii din impuls, ci să fii foarte coerent și concret, da? În a dacă tu iei decizia, de exemplu, să scoți din viața ta această persoană, să fie cu discernământ, de-aia spun. Să nu ajungi să te autosabotezi, adică să scoți din viața ta persoana asta sau să pleci tu din viața acestei persoane și să fie pur și simplu o autosabotare. De-aia zic, trebuie fiecare cu situația lui, însă meditați-o bine, pentru că unii, da, într-adevăr, poate aveți de-a face cu o persoană manipulatoare, însă pentru alții dintre voi aș spune că nu este. Este doar o persoană cumva așa mai înțepată, mai îndrăzneață, mai, nu știu, mai egoistă pe alocuri, da? Care se gândește mai mult la ea însă nu aș spune că e răutate în persoana respectivă, în principiu. Nu am alte indicii, da. În trecut, moartea. Foarte interesant. Ce s-a întâmplat în trecut? Aici ceva a murit, să zicem, metaforic vorbind, da? Ceva s-a schimbat în trecut. Tu te-ai schimbat în trecut, nu mai ești atât de atent, de iubitor, de cald, de iertător. Ceva s-a întâmplat. Ai trecut printr-un proces de transformare. Wow! Ai fost rănit, dezamăgit. Toate
intențiile tale de a schimba situația au eșuat. Aici s-au întâmplat multe în ultimile 3 luni de zile care pe tine te-au transformat pe interior. Nu mai ești aceeași persoană care erai acum, bine, poate nu doar 3 luni în urmă, poate mai mult, însă nu contează. Aici s-a întâmplat ceva în trecutul tău care te-a afectat destul de mult și care te-a schimbat foarte mult. Poate ai deveni mai pragmatic și mai realist, mai cu picioarele pe pământ aici, da? Cu regina de monede. Ești mult mai practic, mai realist, mai pragmatic și așa mai departe. Da, foarte interesant. Pe viitor, Marea Preoteasă, 6 de cupe. Marea Preoteasă înseamnă înțelepciune și roata norocului. Marea Preoteasă înseamnă în principiu înțelepciune. Ea are cartea în mână, aici, da. Are cheia în mână. Vedem o cheie atârnată de mâinile ei. Este foarte conectată în lumea spirituală, aduce mesaje din lumea spirituală, aduce mesaje prin intuiția noastră, da? Și e ca și cum dacă tu îți asculți înțelepciunea, evaluezi sau meditezi aici asupra evenimentelor care s-au întâmplat în viața ta. Încerci să vezi cu claritate și să discerni dacă cel mai bine este să părăsești sau nu această persoană sau să o scoți din viața ta sau tu să pleci din viața ei. Pentru că vei primi toate mesajele ca să dezlușești într-un fel sau altul problema sau divergențele în legătură cu această persoană. Le vei primi. Ce vei face cu ele? Tu alegi. Cheia e la tine. Mesajele vor veni către tine, poate prin intuiția ta, pentru alții dintre voi poate vin din, nu știu, uite, din lumea spirituală, tip tarot, astrologie, habar n-am, fiecare cu lumea lui interioară spirituală. Ce vei face cu ele va schimba situația. Trecutul are o mare legătură pentru că tot ce s-a întâmplat în trecut, acest trecut, probabil, trecutul recent, da, vă face să vă învârtiți într-o anumită poveste, dar este o poveste, atenție că poate fi povestea pe care intuiția ta ți-o spune. Și poate nu e adevărată, poate te sabotezi aici. Da? De-aia spun, meditați profund, pentru că aici vor avea loc schimbări în viața voastră, însă va trebui să fiți înțelepți, să știți, să culegeți acele informații, pentru că informațiile care vin sunt subtile. Energia Marii Preotese nu vine cu evidențe, vine cu subtilitate, prin intuiția noastră. Și dacă nu știm să interpretăm acele mesaje, putem să ne întoarcem din nou în roată și să repetăm. Dacă nu rezolvi ce ai de rezolvat aici, următoarea perioadă din viața ta va fi o repetitivitate. Hai să zicem așa, această persoană e partenerul tău de viață, tu vrei să te desparți de ea, da, de această persoană, iei hotărârea, te autosabotezi, și în următoarea persoană care va intra în viața ta va fi aceeași mărie cu altă pălărie, ca să ne înțelegem. De-aia spun, mare grijă la ce spune intuiția ta, pentru că poți să tragi concluzii greșite. De-aia ți se cere să meditezi profund, de-aia ți se cere discernământ din punct de vedere mental. Bun, provocarea. Magicianul. Interesant. Magicianul vine cu provocarea puterii personale. Tu trebuie să crezi în tine în totalitate cu magicianul. Magicianul are toate elementele pe o masă. Magicianul poate materializa ceea ce își propune, ceea ce își dorește. Așadar, încredere totală. Ești provocat să ai încredere totală în tine.
sau în viață. Aici avem 8-ul de monede. Aici vine în completare acest 8 de monede și spune tu poți să ai încredere în tine câtă vrei, dacă nu faci eforturi sau nu practici, dacă nu practici pe lângă energia încrederii e nevoie și de practică sau de acțiune, de perfecționare într-un fel sau altul, da? E nevoie de eforturi ca să materializăm. Ia uite, 10 de spade. Eforturile care trebuie depuse, pentru că acum, hai să o luăm așa, provocarea este să ai încredere în tine. Tu va trebui să găsești maniera în care să zici cred în totalitate în intuiția mea, în mintea mea, în nu știu, în ceea ce simt și așa mai departe. Asta dacă faci acest proces de discernământ și de meditație, vreau să rămână înțeles, da? Am totală încredere în mine sau simt că sunt provocat să am totală încredere în mine că voi putea să schimb situația, să materializez, să manifest ceea ce eu vreau. Pentru asta ai nevoie de practică, ai nevoie de eforturi. Să ce? Aș spune să te vindeci. De ce? Să te vindeci de ceea ce s-a întâmplat în trecut. Da. În trecut s-a întâmplat asta, o mare transformare în tine, în urma unor eșecuri, în urma unor dureri. Durerea se vede și aici. Toate eforturile pe care tu le vei depune, care va trebui să le depui, au de văzut să te scoată de acolo, să te vindece. Da, aș spune că ești provocat să te vindeci prin făcând uz de toate armele din dotare cu care ești tu înzestrat, da? Și să le pui în practică. Surpriza. Luna. E foarte mult despre trecut aici, la unii dintre voi. Ai în trecutul 1, 2, 3, 4 cărți care ne vorbește despre trecut. 2 de bâte. 4 de bâte și forța. Din nou trecutul, din nou inconștientul sau subconștientul tău, care vedem cum este, în ce stadiu este subconștientul tău. Din nou confuzie. Surpriza este că dacă aici tu nu, în primul rând, dacă nu începem cu acea meditație și acel discernământ, e posibil să dai din lac în puț, să repeți un anume scenariu și surpriza să fie una, hai să spunem așa, confuză, da? Mă simt din ce în ce mai confuz. Asta este surpriza. Ce pot să fac să ies de acolo? În primul și în primul rând să fiu pe construcție, să-mi pun ambiția să fiu pe construcție, nu să fiu pe supraviețuire, nu să fiu pe ego, nu să fiu pe toate aceste energii de calculat, controlator sau dominant și așa mai departe. Deci aici trebuie să se schimbe situația. Concluzia. 3 de monede, foarte interesant, 3 de monede. Cred că a ieșit și la Săgetător această concluzie. Nu știu dacă ai planete în Săgetător sau dacă ești ascendent sau această persoană este Săgetător sau ascendent. 3 de monede este cartea echipei, în primul și în primul rând, da? Cartea căutării. 8 de spade. Mie vine să spun că tu ești wow. Deci au mai căzut 3 cărți, nu vreau atâtea, însă le iau pentru că sunt foarte evidente. Pentru unii dintre voi, concluzia spune cu foarte mare claritate că trebuie să cauți echipa sau să participi, să fii echipă, să formezi echipă. Începând cu începutul,
Dacă ți se spune să evaluezi și să contribui și tu la împăcarea și echilibrarea relației între tine și cealaltă persoană, aici concluzia este echipa. Caută să faci echipă, să trageți amândoi la aceeași căruță. Ce nu te lasă, probabil, sau blocajele pe care tu le ai, pot avea legătură cu acest autosabotaj, da? Cu această părere greșită sau falsă pe care tu care s-a implementat în subconștientul tău în legătură cu persoana despre care vorbeam. Ai aici un blocaj, ai un fix. E ca și cum nu așa este, pentru că aici avem persoane legate la ochi, legate la mâini, da? Ca și cum sunt înțepenit în părerea pe care o am. Nu văd altceva. Și aici concluzia este despre a construi sau a te îndrepta către a forma o echipă cu această persoană. Putem să vorbim despre unii dintre voi care aveți deja, deci aici vorbim despre o familie, vorbim despre un cuplu, vorbim despre casă, masă, copii și așa mai departe. Și aici vorbim despre, în loc să stai să aștepți să vezi dacă primești vreo recompensă, da? Pentru că tu ai așteptări aici. Ce așteptări ai? Așteptări să se rezolve lucrurile. Ca și cum îmi vine să zic, stai și pierzi timpul să vezi dacă timpul rezolvă ceva. Timpul nu rezolvă nimic dacă noi nu depunem eforturi. Timpul nu rezolvă nimic dacă noi nu ieșim din această roată. Timpul nu rezolvă nimic dacă părerea noastră este deja încrustată într-un anume fel. Da? Concluzia este că tu trebuie să cauți echipa. Nu mai sta să aștepți. Cumva îmi vine să spun acționează tu, dar acționează pentru a rezolva problemele din această relație căsnicie. Nu mai rămâne blocat în felul în care tu vezi lucrurile, pentru că ai ochii astupați. Nu vrei să vezi o altă variantă sau să accepti că există o soluție pentru a rezolva situația cu care vă confruntați. Hai să vedem. La finalul acestei talări vom scoate două mesaje. Unul din acest set de cărți și unul din celălalt set de cărți. Ok. Nu sunt prea multe. Unul vrem cel mult două, în cazul în care insistă, însă, în principiu, aș spune 1. Da, vreau să se aleagă singur. Mesajul pentru vărsător. Nu vrea. Bun, îl avem, îl păstrăm. Hai să scoatem și al doilea mesaj. Deci, la voi e de belea. Da. Vreți voi mai multe mesaje? E, nu. 1, atât. Nu vor acum, da, trebuie să avem răbdare. Ok, în sfârșit. Primul mesaj. Nu e pentru tine. Acest lucru nu e pentru tine. Ori modul în care tu vrei să acționezi nu este coerent și nu este corect, ori modul în care părerea pe care ți-ai format-o în legătură cu această persoană nu este una corectă, e ca și cum se spune nu, așa nu, cumva. Da. Eu nu simt aici că e vorba să vă despărțiți de persoana asta sau să rupeți legăturile în totalitate cu ea. Nu. Nu simt că asta vrea să ne spună această etalare în totalitatea ei.
Da, îmi cer scuze. Ultimul mesaj, încrederea este fructul timpului și al muncii. Ca tu să ai încredere, trebuie să muncești cu tine. Ca să-ți recuperezi încrederea în această persoană, trebuie să faci și tu eforturi. Aici este doar despre asta. Eforturi în această lună, dragi vărsători, și îndepărtați-vă de ceea ce vă face să vă autosabotați. Nu pot să spun altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!